Eu vreau. Mama, caută și tu. Mama, e bun decât deloc, nu? Și tu. Nu te lumina asta, nu o lua la început cu burezi. Tu pe ce limbă vorbești? Bă, am găsit, bă, o holughiță. Bă! Eu cum mergeam pe cărare acolo, la pădure, cum așa? Uite, holughiță verde. Și-am găsit o holughiță verde. Asta e de la Ciuca, holughița asta. Uite ce holughiță o găsit. Ea chiar, noi am zis că ea minciunește. N-are, e curată. Lasă-o că e curată. E curată. Vă înregistrez, bă. Hai,